Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru prima perioadă a lunii iulie, perioada cuprinsă între 1 până pe 5 iulie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți aici, care mă susțineți prin like-uri, prin comentarii frumoase, prin gesturi de apreciere și prin fiecare gând bun care se îndreaptă către mine, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Desigur, cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. În felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele și aparte de acest lucru este gratuit, abonarea este gratuită. Și acum, dragilor, haideți să vedem ce este important de știut pentru voi, dragilor din Vărsător, în perioada 1-5 iulie. Ce este important? Răspunsuri. O experiență, cel puțin una, care vă va răspunde la anumite întrebări. Încă o carte, te rog. Ce este important de știut pentru dragii mei din Vărsători? Încă o carte, te rog. O voi lăsa. Ia să vedem. Dragilor, se pare că veți avea parte în aceste prime zile de iulie de niște situații, de niște experiențe pe care va trebui să le îmbrățișați cu curaj, cu determinare, pentru că se pare că de aici începe construcția. Veți primi niște răspunsuri care până acum s-au lăsat așteptate, așa că păstrați-vă mintea deschisă, nu vă pierdeți curajul și nici motivația. Sunt lucruri care or să vă ajute să rezolvați poate situații complicate, să treceți peste anumite obstacole, anumite situații care pe voi vă frământă în mod deosebit. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Vărsător în perioada 1-5 iulie. Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Un 8 de cupe, un 3 de monede, un 9 de spade, un 10 de cupe, avem surpriza perioadei, ia să le și clarificăm. Am senzația de lucruri mărunte, dar importante în această perioadă. Clarificăm pentru dragii mei din Vărsător, 8 de cupe, perioada 1-5 iulie. Clarificăm 8-ul de cupe. Clarificăm 3-ul de monede, te rog. Clarificăm 9 de spade. Lucruri care vă frământă. Clarificăm 10 de cupe. Și clarificăm surpriza perioadei.
Bun. Haideți să vedem. Și începem cu partea profesională. Nu știu de ce, dar voi aici aveți lăsat ceva în urmă. Că e job, că e proiect, că e ceva care unde voi simțiți că nu mai merge. De ce? Avem aici, nu știu dacă zodia Fecioară vă spune ceva, dar voi ați avut o dezamăgire profundă. Cineva care posibil să vă fi promis ceva pe planul ăsta profesional și să nu se fi ținut de cuvânt. A trebuit poate să acceptați o schimbare dificilă, poate o pierdere temporară de încredere. Dacă voi aveți ascendent în Fecioară, posibil vorbim de încrederea în voi pentru o perioadă de timp. Totuși, avem un 9 de monede și un paș de cupe. Eu aș spune că a fost o etapă în care voi ați fost apreciați pentru ceea ce făceați și chiar ați avut șansa, poate chiar vă bucurați de ea în același timp, oferta asta, într-un post poate mult mai stabil, cu un venit mult mai bun și a fost o propunere care parcă a fost așa, pe sufletul vostru. Am desigur și zodii de apă, Rac, Pești, Scorpion, dar din câte văd eu aici, voi sunteți hotărâți să lăsați ceva în urmă cu acest 8 de cupe. Să renunțați la un proiect, la un job care nu vă mai aduce niciun fel de satisfacție, poate nici materială și nici de niciun fel, sau să părăsiți o anumită colaborare. Și pur și simplu să vă decideți să urmați ceva mult mai creativ, poate pe alt domeniu, o altă direcție profesională. Ceva care să se potrivească mult mai bine cu așteptările noastre. Pe partea bănuților, un 8 de monede. Ce motiv să că e 3? E un 8 de monede. Adevărul e că am și o problemă cu un ochi. Văd decât cu unul singur. Celălalt e cât o gogonea. M-a mușcat ceva și insectă, nu știu, aveți mare grijă, mai ales în perioada asta cu căldurile astea. Dragilor, un rege de bâte și un 5 de cupe. 8 de monede. Pe partea banilor ne vorbește de o perioadă în care posibil veniturile voastre să crească, nu ceva wow și nu foarte rapid, destul de lent, se preconizează, ca să spunem așa, acest lucru. Dar eu ce văd se corelează foarte bine și cu cartea profesiei. De ce? Pentru că vorbește de un venit stabil, un pic, cum să zic, un venit stabil, un pic mai mult față de ce ai avut înainte, să zicem. De unde? Provine de la un rege de bâte, o zodie de foc, berbec, leu, săgetător, posibil, și vine după o perioadă în care ați avut senzația că ați pierdut tot. Vine după o perioadă în care v-ați tot lovit de tot felul de cheltuieli neașteptate, de investiții care nu v-au adus neapărat un profit, sau pur și simplu după o perioadă în care ați pierdut niște bani în tot felul de tranzacții. Așa că tind să cred, mai ales cu regele ăsta de bâte aici, că ori ați avut într-un final abilitatea să vă gestionați mult mai bine banii. Dar eu cred că aici vorbim de o planificare strategică. O planificare strategică care pe voi să vă ajute foarte mult și care a dus cumva
la această cumva sumă de bani stabilă, fixă și un pic mai bună față de ce ați avut până acum. Ei, pe partea asta relației sunteți voi un pic cam necăjiți. Ia să vedem, o stare de agitație. O stare de agitație, o neliniște emoțională, teama că ceva se pierde, teama că poate partenerul vă va dezamăgi, posibil o anxietate legată de viitorul relației voastre, de gânduri care vă cam tulbură așa din punct de vedere emoțional și posibil să lipsească încrederea. Încrederea și faptul că, cum să zic eu, tendința asta, posibil, nu zic pentru toți, tendința de a dramatiza mai mult decât trebuie o anumită situație legată de relația voastră. De unde vine? De la acest paj de monede. Poate să vină din cauza unei energii tinere, cu legături posibil în zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Nu știu, poate că partenerul vostru, nu știu, vrea să înceapă un alt curs într-un alt oraș, să zicem. Sau are o atitudine foarte juvenilă, chiar dacă are o anumită vârstă, are o atitudine mai tinerească, așa, un comportament mai tineresc și asta pe voi vă cam roade, să zicem așa. Sau este ceva ce voi vreți să construiți împreună, dar problema este că unul dintre voi pune prea mult accent pe aspectele practice și mai puțin pe emoție. Iar voi simțiți lucrul ăsta. E ca și cum, bun, facem lucrurile practic, avem bani, avem, planificăm tot, dar dispare cumva factorul emoțional, sentimental. Și asta vouă poate să vă și creeze aceste stări. Cei care sunteți singurei, ce frumos 10 de cupe aici, vine de la carul, 2 de spade, nebunul și un 7 de bâte. Dragilor, se pare că voi dați dovadă de un început de maturitate, chiar dacă ați încercat voi să vă faceți că nu vedeți, că n-auziți, că nu vreți să știți. Totuși aici, bine, ca și zodii, avem Vărsător, voi sunteți, și Rac. Ce mi-apare mie aici. Poate să fie, poate să nu fie. Dar cert este că mie mi-apare o călătorie. Cât ați încercat voi să amânați. De ce? Nu vă simțeați voi pregătiți pe deplin să vedeți că o anumită situație sentimentală, ați refuzat să vedeți realitatea într-o situație romantică, ați negat poate sentimente, dar nu știu dacă cineva, o persoană vine la voi sau voi vă duceți, pentru că eu am un 10 de cupe important aici, care mie îmi spune că e un moment, veți trăi un moment de împlinire personală, emoțională. Veți avea o vibrație foarte pozitivă. Veți avea o oportunitate frumoasă. Și chiar puteți avea parte de o conexiune foarte sinceră și chiar foarte durabilă. Asta cu condiția, desigur, nu trebuie să așteptați perechea perfectă. Da? Pentru că nu există. Acest arcan major, carul, îmi vorbește desigur și de faptul că voi, probabil, unii dintre voi, nu toți, căutați relații cu persoane care să împărtășească anumite ambiții pe care voi le aveți. Să împărtășească determinarea voastră. Eu zic, nu știu dacă voi sau altcineva este foarte hotărât. Este foarte hotărât să acționeze la modul concret, activ.
să vă cunoască sau voi să cunoașteți pe cineva. De asta zic că posibil să vedem și un drum. Surpriza vine cu diavolul, avem așa, de la un doi de bâte, împărăteasa, avem Taur, Capricorn și Leu. Da, Taur, Capricorn și Leu. Dragilor, surpriza aș zice că este legată de ceva care totuși n-aș vedea atât de negativ. Eu n-aș vedea-o negativ și vă spun și de ce. Faptul că avem împărăteasa și soarele, asta mi indică un început foarte bun. Atracție, vizibilitate, ceva care crește într-un mod foarte frumos, foarte natural. Da? O energie de genul că totul merge bine. E adevărat, avem acest doi de bâte care îmi vorbește de alegeri, de direcții, de momentul ăla în care te uiți cam pe unde, ce este dincolo de această situație. Care duc toate la acest arcan major, diavolul, care în acest context îmi vorbește de ceva care se intensifică. Orică vorbim de o atracție puternică, orică vorbim de o dorință foarte greu de controlat, orică vorbim de o tentație sau de ceva care pe tine te prinde atât emoțional cât și mental foarte tare. E ceva care începe frumos, promițător și chiar poate deveni mai mult și mult mai intens decât pare la început. Nu știu, poate să fie o legătură greu de ignorat. De asta spun că nu e neapărat negativ, dar este clar o energie în care parcă nu mai puteți să vă detașați ușor de cineva sau de ceva. Asta e surpriza perioadei. Haideți să vedem acum și care e mesajul final pentru voi, dragilor din Vărsător. Ia să vedem. Eliberare, adevăr și evoluție. Să lași în urmă acele piese de puzzle care nu se mai potrivesc. E vorba de un fragment din cine ai fost înainte. E ca un fel de bucățică ruptă dintr-un întreg. Există urme, logic, poate, ale unei vechi identități ale voastre, obiceiuri, emoții. Se pare că ceva din trecutul vostru încă se mai simte sau încă influențează prezentul. Posibil chiar o lecție mai veche care încă e în faza de finalizare sau poate o versiune mai bună a voastră care încă se formează, încă se transformă. Cumva sunteți între două punți, vechiul tu și noul tu în această perioadă. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu vă mulțumesc ca de obicei pentru prezență și nu uitați, până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.